Bun găsit, frumoși mei gemeni! Bine ați venit, dragii mei! Astăzi vom face etalarea generală pentru luna martie 2025, valabilă, bineînțeles, pentru toți cei care aveți soare, lună, ascendent sau Venus în gemeni. Începem ca întotdeauna cu prima parte a etalării, în care vom vorbi despre aspectul general al lunii martie pentru voi și apoi despre celelalte categorii. În descriere găsiți ca întotdeauna minutul exact. Hai să vedem. Începem. Aspectul general al lunii martie pentru gemenii mei frumoși. Să vedem dacă vrea să iasă singură cartea. Ok, avem două cărți pentru voi. Și avem avans și încredere. Ok, ți se spune că probabil este o lună cu potențial de a depăși o situație, dar e ca și cum tu trebuie să crezi că poți depăși această situație sau poți să avansezi într-o arie a vieții tale, de ce nu? La capătul cărților avem verbul creator. Poate pentru unii dintre voi este vorba de a vorbi despre ceva profund, de a comunica ceva care să comunici ceva, dar cu încredere sau cu credință, dacă vrei, da? Care te va face să avansezi din locul în care ești. Poate ești de mult timp într-o situație care poate nu se mișcă sau care poate, nu știu, nu se mișcă sau stagnează, uite. Dar luna martie este un bun moment de a rupe paradigme, vine să spun, din punct de vedere al comunicării, cu glasul sau cu vorba, cu încrederea sau cu credința, se poate ajunge unde îți dorești, probabil. Hai să vedem. Ia uite, avans, caleașca pentru foarte mulți dintre gemeni, un nou drum. Dragii mei gemeni, veți ajunge acolo unde vă doriți. Aveți nevoie de curaj, aveți nevoie de determinare, aveți nevoie de încredere în propriile forțe. Nebunul are o încredere extraordinară. Lângă caleașcă nici nu mai spun, pentru că avem foarte multă, avem și mentalul foarte activ și încrezător, sau ar trebui să fie, avem și curajul fizic de a acționa. Așadar, dragi gemeni, luna martie pentru voi este o lună aspectată foarte pozitiv în a avansa, în a depăși cu încredere o situație care a fost stagnată sau stagnantă sau blocată de ceva. Nu contează, da? Pentru fiecare dintre voi poate să fie diferit, dar vi se cere acțiune. Nu se mai poate sta pe loc. Așadar, la acțiune cu voi. Trecem mai departe. Energia ta, să vedem. Energia gemenilor în această lună. Uite, tu stai pe loc, ești blocat. Nu, deblochează-te. Energia ta este una de nu pot, mai amân, mă mai gândesc, nu vreau să văd că există și o altă cale. Atenție, această energie nu ți este specifică în primul rând. Și aici e vorba de a te observa. Da. Nu poți să mai amâni, e ceva ce nu mai poți amâna. Trebuie să ai curaj să acționezi. Hai să vedem ce mai avem pe aici. Rege de monede. Acum și 4 de spade. Pentru unii dintre voi, în ceea ce privește energia voastră, problema este în faptul că nu sunteți, hai să zicem așa, realiști. Da? Există o realitate în viața ta pe care tu nu vrei să o vezi și stai și te consumi degeaba. Această realitate este despre tine, pentru că aici vorbim despre energia voastră. Da. Dacă tu nu reușești să te vezi pe tine, că pierzi timpul, dacă tu nu reușești să te vezi pe tine că nu ai încredere în tine,
Pentru că regele de monede este regele Midas, cel care tot ce atinge schimbă în aur, dacă vrei, da? Transformă în aur. Aici nu e vorba de a materializa pe plan financiar neapărat, e vorba despre a materializa o personalitate încrezătoare, de a materializa sau a conștientiza că atunci când vreau ca în viața mea să se întâmple lucruri concrete și să am un avans sau să am un, hai să zicem așa, o creștere, să am parte de o creștere, că e creștere personală, că e creștere financiară, că e creștere într-o relație, nu are importanță. Este momentul să văd că nu pot să mai stau să pierd timpul. Despre asta este vorba. Energia ta este una de pierdere de timp, așa erau cărțile așezate, de pierdere de timp. Îmi pierd timpul cu orice altceva în loc să mă centrez pe mine, că trebuie să fiu cu picioarele pe pământ și să mă concentrez pe ceea ce eu am de făcut. Să-mi pun și mintea la contribuție aici. 4 de spade este cartea celui care știe când să stea pe loc, știe când să mediteze, știe când să își ia o pauză să se odihnească în cazul în care se simte consumat energetic și așa mai departe. Sunt lucruri pe care ar trebui să le vezi la tine. Da? Energia ta este una blocată, îmi vine să spun, în momentul de față. Atenție, pentru că unii dintre voi în luna martie, în ceea ce privește aspectul general al lunii, am spus că este unul foarte pozitiv, de creștere și avans, dar aveți nevoie de încredere și curaj. Poate fi pentru unii dintre voi, dacă vă doriți un anume avans, trebuie să aveți un obiectiv foarte clar. Nu aveți cum să trăiți în haos, pe două drumuri, da? Deci aici e vorba despre, pentru că, de ce spun asta? Pentru că nebunul se poate arunca cu capul înainte în orice lucru, fără să aibă un obiectiv. Se duce, mă duc în stânga, mă duc în dreapta, mă duc în față, mă duc în spate, n-am un obiectiv clar către unde vreau să ajung. Și aici asta se cere. Da? Puneți-vă acel obiectiv clar și concentrați-vă pe acel obiectiv clar. Nu vă abateți cumva, îmi vine să spun, de la drum. Dar de-aia spun, privește-te din punct de vedere al energiei, tu ești blocat undeva, privește-te pe ce pierzi timpul și tot amâni și tot amâni. Un anume proiect poate fi pentru unii dintre voi, de ce nu? Un proiect care poate da beneficii. Bun, hai să vedem iubirea pentru cei care aveți o relație. Ok, avem 2 cărți pentru voi, 3 de monede, 9 de cupe, o echipă bună. Văd satisfacție din punct de vedere al relației. Poate pe alocuri sunteți mai singuri, dar aici vorbim despre 2 persoane cu o autostimă sănătoasă, în momentul de față cel puțin. O echipă sănătoasă, îmi vine să zic. Da? O relație sănătoasă. 2 de cupe, uite, ne confirmă în continuare că aici vorbim despre persoane care, sau dacă ați avut probleme în relație, v-ați vindecat. Rege de cupe. Pentru unii dintre voi poate prin terapie, pentru alții dintre voi prin apropierea sufletească, pentru alții dintre voi prin comunicare de la inimă la inimă. A existat dorința ambilor parteneri de a vindeca această relație dacă au existat probleme. Dacă nu au existat probleme, relația voastră din ultimile luni și până acum s-a strâns și mai mult. E ca și cum, nu neapărat aș spune că suntem ca la început îndrăgostiți, așa orbiți, dar în luna martie se va simți o altă atmosferă din punct de vedere amoros în relația voastră. Ambii parteneri vor contribui la bunăstarea acestei relații sau la fericirea acestei relații.
Un sfat avem, eliberează-te de vini, de vină. Da, nu știu, poate unii dintre voi ați avut într-adevăr o perioadă urâtă din punct de vedere conjugal sau de cuplu și aici vi se cere ambilor, pentru că avem două persoane, insist, aici se repetă o imagine de doi, aici avem din nou echipa, deci vedem cum există în ambele persoane un anume sentiment de vinovăție. Bineînțeles, fiecare dintre noi trăim lucruri, experiențe în relația noastră care ne poate face într-un moment anume al vieții noastre să ne pare rău că am făcut sau am zis sau nu știu, nu contează. Aici e vorba, nu trăiți în vină, pur și simplu eliberați-vă de ea și centrați-vă sau concentrați-vă, dacă vreți, în a continua în aceeași manieră cum se vede în această perioadă că există contribuție, echipă, tragem împreună la aceeași căruță. Da. Foarte frumos, îmi place să văd asta. Hai să vedem ce-i singuri. Gemenii singuri, iubirea, luna martie 2025. Ok, mai amestecăm un pic. Se lasă așteptată cartea pentru zona iubirii la borlaci. Avem 3 cărți, le luăm. Uite că sunt curioasă și eu la fel ca voi. Wow! Da. Lumea, regina de cupe, 10 de cupe, avem un final fericit aici. Pentru unii dintre voi ori este o cerere în căsătorie, dacă vorbim despre o persoană cu care deja împarți inima, doar că nu este oficial. Aici vedem că se oficializează o relație. Pentru alții dintre voi vorbim despre o persoană care este la distanță. E posibil să cunoașteți, dacă nu ați cunoscut pe nimeni încă, să cunoașteți o persoană. De ce nu? Ar putea să fie vorba aici despre o relație, o persoană de o altă naționalitate. Aici ar putea să fie implicarea unei căsnicii. Poate cealaltă persoană este căsătorită. Deja avem 6 de spade. Ok. Și 5 de spade. Wow! Poveste interesantă la voi, la cei singuri. Dacă până acum ați fost implicați într-o relație cu cineva căsătorit, indiferent că sunteți femei sau bărbați, aici vedem că probabil cealaltă persoană ori își alege relația actuală pe care o are și închide relația cu tine, ori aici vă chinuiți și vă veți lupta, există ambele variante, da? Vă veți chinui și vă veți lupta împreună cu această persoană să se elibereze de acea relație într-un fel sau altul și să formați voi un cuplu, să fiți voi oficial, parteneri oficiali. Poate fi și asta, da? Nu pot să spun mai mult de atât. Nu există două variante pentru voi. Hai să vedem un sfat. Cert este că aici la o concluzie se va ajunge în legătură cu această persoană. Cealaltă variantă ar fi, dacă nu ați cunoscut pe nimeni încă, dacă nu sunteți cu nimeni încă în momentul de față și nu vorbim despre acea oficializare, după cum am spus, puteți să cunoașteți pe cineva în această lună, martie, dar această persoană să fie într-o altă relație în care are parte de violență, în care are parte de... e foarte, într-un fel sau altul, chinuită în relația ei această persoană și ce își dorește probabil este să se elibereze. E posibil să existe o fugă pe ascuns, da? Ca și cum ar fi fuga din sarai sau nu știu cum se numea
glumesc, da? E un fel de, hai să zicem, o metaforă ce vreau să spun. E vorba despre fuga cuiva pentru a se elibera din chinurile în care trăiește, pentru că această persoană nu este într-o relație frumoasă și sănătoasă. Și acum e ca și cum te cunoaște pe tine, să spunem așa, și va face cumva să plece de acolo pe furiș. Pentru că 6 de spade e o carte care pleacă pe furiș aici. Avem o persoană cu pelerină, e ca și cum ascunde-mă poate că are și un copil această persoană și a copilul și pleacă pentru că e prea multă umilință, violență și așa mai departe acolo unde trăiește. Sfatul este: înconjoară-te de iubire. Vorbim despre acel sfat pentru majoritatea dintre voi. Dacă există această oportunitate să cunoașteți pe cineva, indiferent că există o distanță între voi, indiferent că această persoană este căsătorită, indiferent care ar fi circumstanțele, aici este vorba despre vorbește despre această experiență cu persoanele care îți sunt apropiate, care te iubesc. Să vezi cam ce sfat îți dau în ceea ce privește această persoană. Da? Da. Trecem mai departe. Hai să vedem. Bănuții. Carieră, job, finanțe, proiecte, tot ce ține de partea economică. Să vedem. Împărăteasă. Abundență, prosperitate, creație, proiecte noi, de ce nu, un anumit nivel, statut pentru foarte mulți dintre voi. Vă câștigați o poziție în societate, poate fi. Deci vorbim aici de toate bune și succes. Aici avem succes, dragii mei. Abundență, succes, nu știu, mergeți și scoateți și un bilet la loto, de ce nu? Avem aici împărăteasa și lumea. Poate fi pentru unii dintre voi proiecte pe online, creați lucruri online, deveniți cunoscuți în, hai să nu exagerăm pe tot globul, dar foarte departe veți ajunge, veți fi cunoscuți de foarte multă lume. Hai să vedem. Mai departe mai vreau o carte. Ok, asta că nu vrea să intre, ia uite. Baze sănătoase, armonie, abundență, succes, aplauze dacă vrei, pentru că aici este vorba despre a fi primiți cu brațele deschise, da? Ceea ce mie îmi lasă impresia că pot exista și aplauze pentru unii dintre voi. Vorbim despre îți câștigi un renume, un statut, o poziție în societate dacă vrei. Baze solide din punct de vedere financiar, dragi gemeni, Doamne ajută să fie pentru cât mai mulți dintre voi. Pentru alții dintre voi putem să vorbim despre o creștere, cum zice, o promovare la locul de muncă, în cazul în care nu vorbim despre proiecte personale, vorbim despre promovare la locul de muncă, ceea ce te face să te simți foarte bine în pielea ta, ceea ce îți oferă o stabilitate pe termen lung, da? Foarte frumos ce văd pe plan financiar. Hai să vedem pe planul sănătății, să zicem așa, din punct de vedere al sănătății, cum vor sta gemenii în luna martie. Marele preot. Marele preot este cartea, hai să spunem dacă vrei, al terapeutului, al înțeleptului, a celui care te duce, te ghidează, da? Un ghid poate fi ghid spiritual, poate fi un medic, de ce nu, dar mai mult către zona de
terapie, aș spune. Hai să vedem cu ce vine. Se repetă. Marele preot. Regina de spade și 2 de spade. Cum se repetă Marele Preot, am impresia că unii dintre voi aveți, pentru unii dintre voi nu e vorba despre sănătatea voastră, e vorba despre sănătatea tatălui, ar putea să fie, sau a unui bunic, de ce nu? N-aș spune că vorbim despre o boală, pur și simplu bătrânețea poate fi. Și aici ca și cum acceptă. Acceptă că îmbătrânim, poate ești tu aici. Dacă ești tu, acceptă că ai o vârstă, în cazul în care vorbim despre persoane, nu știu, 65, 70 plus, da? Acceptă că ai o vârstă, nu mai poți să faci lucruri ce făceai la tinerețe. Eu știu că geamănul se simte tânăr sau, bun, nu că se simte, da, de simțit se simte, este copilul, unul dintre copiii zodiacului și geamănul, dar vorbim despre persoane cu o fizionomie foarte copilăroasă sau care pare că nu îmbătrânește, pare că nu trec ani peste voi. Poate aveți 65-70 de ani și arătați extraordinar de bine, poate arătați, nu știu, ca la 45. Și aici ca și cum, domne, păi dar nu mă mai țin pe mine șalele, că uite, mă doare spatele, mă doare nu știu ce. Da, dă-ți voie să conștientizezi că ai o vârstă, nu mai poți să o iei la alergat, de exemplu, ca la 40 de ani, da? Aici e chestia de genul ăsta. Pentru alții dintre voi poate să fie vorba, cum am zis, despre un tată, un bunic, care trebuie acceptat într-un fel sau altul că, na, de ce nu? Hai să mergem să-l căutăm, să-i facem analize, să nu știu ce, că poate, totuși, pentru că nu vrea și nu vrea. Ești cineva, nu vrea să-și facă analize. Dacă ești tu, du-te și fă-ți. N-aș spune că nu văd nimic care să-mi atragă atenția, să vă avertizez, dar e vorba despre a accepta că trebuie să, măcar o dată pe an, să ne facem analize sau să ne obligăm într-un fel sau altul părinții să le facem analize. Pentru alții dintre voi, un medic care se tot ține de capul vostru și vă tot bate așa și vă zice, da, vă critică într-un fel sau altul, că vi s-au dat niște sfaturi, vi s-au dat niște, nu știu dacă sfaturi să le numim, da, sfaturi, în fine, recomandări medicale în care tu n-ai voie să faci aia sau trebuie să faci alaltă și tu nu faci aici, da? Și aici vorba despre lasă prostile, nu mai amâna, pentru că aceeași energie de 2 de spade o văd și în energia ta, ocupă-te și de ceea ce îți spune medicul că trebuie să faci. Cam asta este ideea, da? Nu văd lucruri grave acum, în afară de faptul că ce simt cel mai mult este partea cu vârsta, care ar putea să fie o problemă. Dacă vorbim despre terapie, deschide-te către terapie în cazul în care simți că ai o problemă care are legătură cu ranchiună sau critică sau divergențe, hai să le numim divergențe, probleme pe care le-ai avut cu membrii familiei tale, că sunt frați, că sunt bunici, că sunt tați, că mă rog, părinți, nu contează. Tot ceea ce pe tine te ține blocat într-o energie scăzută, nu te lasă să te simți bine cu tine, pentru că aici este un refuz, da? Refuz să fac terapie pentru că nu accept, domne, nu trebuia să zic aia, nu trebuia să fac aia și țin în mine aici, reprim și poate că din punct de vedere al sănătății nu ești, sănătatea emoțională nu este una bună, aș spune, da. Tot ce a însemnat critică, tot ce a însemnat restricții, tot ce a însemnat
n-aș spune traume, dar, cum spun, îndobitocire, îmi vine să zic. De ce? Pentru că Marele Preot are conotația pe negativ de a fi dogmatic, da? Ni s-a impus o dogmă, reguli stricte, astea sunt normele mele, așa trebuie să faci dacă stai la mine în casă. Multe lucruri care de-a lungul timpului, când ajungem să fim adulți, de exemplu, apasă în sufletul nostru și nu ne lasă să avansăm, nu ne dă voie să fim oameni, nu știu, sănătoși la cap, da? Și avem nevoie să facem terapie. Acest mare preot care a vrut să iasă de 2 ori vrea să ne spună, probabil, toate aceste aspecte și variante pe care am putut să le găsesc așa, pe scurt. Mai departe, provocarea lunii pentru voi sau la ce trebuie să fiți atenți în luna martie, 8 de bâte și cavaler de spade. Foarte tare, pentru că prima carte care a ieșit în oracol în această lună este avans. Vorbim despre a avansa, a depăși, a îți pune un obiectiv clar, cum am zis la început. E o lună în care este benefic să avansezi, dar este în același timp o provocare pentru tine. Trebuie să fii atent la cum avansezi. Am spus pentru că în principiu la început nu o spusesem, dar apoi am rectificat, bine am rectificat, am completat cu energia nebunului care nu are niciun Dumnezeu, se duce cum o fi, unde o fi din impuls haotic, da? Și aici este vorba de nu așa, nu, da? Pentru că este o provocare pentru tine acest avans. Aici avem foarte mare viteză și trebuie să fii atent când te apucă damblalele într-un fel sau altul. Dar îmi pare rău, mie îmi place să vorbesc așa, îmi place să glumesc și este, nu știu, pentru mine înseamnă să vorbesc pe românește. Nu pe românește, popular. Dacă vreți să căutați așa un limbaj sofisticat, la mine nu o să găsiți. Eu sunt așa, mai țărancă, dacă vreți. 8 de bâte, cavaler de spade. Fii foarte atent când te apucă, cum am zis, așa, să o iei la goană, fără cap și fără coadă. Țintește sus. Ești provocat să țintești sus. Dar nu de... Sau poate de ce nu? Ți se zice țintește sus și încarcă-te cu tupeu. Tupeu de la care să lupte, Doamne, pentru obiectivul lui și așa mai departe, pentru unii dintre voi, da? Pentru ceilalți aveți grijă că dacă aveți zvâcul ăsta, da? Când te apucă, te duci, ai grijă să nu faci ravagii, pentru că aici putem ajunge să călcăm pe cadavre, să ne atingem scopurile. Egal și cum scopul scuză mișloacele și nu este despre asta. Nu fi invaziv, nu fi violent, da? Nu fi țâvnos, încearcă să te temperezi pentru a-ți atinge obiectivele, pentru că vorbim despre succes și despre multe lucruri în etalarea asta. Însă, regina de monede și asul de cupe trebuie făcut cu iubire, cu dedicație. Regina de monede este dedicată proiectelor, regina de monede este vrea să hrănească din inimă. Dacă ținta ta, pentru că aici e provocarea, da? Provocarea sau fii atent. Obiectivul tău, ținta ta este foarte înaltă și te îmbărbătezi, așa să zicem, sau te apucă spumele și zici, hai mă odată că putem să facem, fă-o dedicându-te trup și suflet, îmi vine să zic, acelui proiect, dar fără grabă, fără scopul scuză mișloacele, da? Aici trebuie să fie armonie, iubire, dedicație,
maternitate, ca și cum trebuie să fii ca o mamă care își hrănește acea creație, acel proiect, acel copil. Fii atent la impuls și implementează în tine acel realism despre care vorbeam, când vorbeam despre energia ta cu regele de monede, să ne aducem aminte, mergeți înapoi, da? Implementează acele picioare pe pământ, capul bine mobilat și din suflet, totul din suflet și din iubire. Calmează-te când te apucă zvâcurile. Conține-te. Iubește-te. Iubește-ți obiectivul, iubește-ți proiectul. Iubește-ți ținta. Dar nu călca pe cadavre. Sau ține-te în frâu dacă ai acest zvâc. Ești provocat să avansezi. În această lună, geamănul trebuie să facă ceva neapărat în legătură cu un proiect pe care îl iubește. Că e o relație acel proiect, că e un copil acel proiect. Poate fi vorba și despre asta, în a face un copil. Că e vorba despre un job, că e vorba despre o promovare pe internet. Marketing, fă-ți, nu știu, reclamă. Deci putem să vorbim despre foarte multe lucruri, însă, na. Nu e o etalare privată, cam asta e. Hai să vedem. Surpriza lunii martie sau de ce ar trebui să te bucuri mai mult în această lună. Foarte frumoasă luna martie pentru voi, dragii mei. Ia uite, de ce trebuie să te bucuri mai mult? Mie mi spun, bucură-te că ai minte în cap. Bucură-te că gândești, dar, atenție la gândurile destructive și propăstioase. Nu te mai alimenta doar din negativ. Aici ca și cum, de ce preferi să-ți bați capul cu toate prostile? Să asculți toate știrile distrugătoare, alea care le erau la ora 5, că eu nu mai știu, sunt plecată de aproape 20 de ani din România. Nici nu am România aici, da? Mă refer la programe TV. Știrile de la ora 5, de ce asculți toate bârfele, de ce asculți toate prostiile care te influențează, care pur și simplu te faci să te părpălești noaptea, nu dormi bine din cauza că te alimentezi cu tot felul de prostii, de informații tâmpite, despre asta e vorba. E ca și cum aici se spune, ok, dă-ți voie că tu singur ești așa cumva, te maltratezi psihic singur. Pentru alții între voi, surpriza poate să fie ceva ce nu e. Aici poate să fie pentru unii dintre voi un sentiment de vinovăție sau nu știu, uite, o remușcare așa cumva mare, da? Pentru că e un coșmar privat al meu. Eu îmi bat capul, am griji sau sunt îngrijorat sau mi-e frică de nu știu ce sau mă simt vinovat că nu am făcut nu știu cum sau nu știu când. O să te ia probabil prin surprindere o stare ciudată de anxietate, ar putea să fie. Acum, ar putea să fie și un lucru bun ăsta, pentru că e ca și cum bucură-te, că îți mai dă anxietate, așa că toată să te oprească din a te invada toate știrile și mesajele și informațiile care vin către tine, da? Da, poate să fie și asta. Avem pajul de cupe. Și mai vreau o carte. Ok. Turnul. Wow. Vei vedea. Ok. Surpriza vine pe partea că
Unii dintre voi o să vă umpleți de anxietate că veți afla aici cumva ceva despre cineva. Cineva îți aduce o surpriză, o persoană tânără, că e un copil, că e un prieten mai tânăr, că e cineva foarte inocent, nu știu, vulnerabil, habar n-am. Vei primi o veste care nu va fi tocmai, sau cel puțin te va afecta. Acum, nu știu dacă e neapărat ceva personal, adică auzi de, nu știu, uite, accidentul cuiva, poate fi, da? Acum eu știu că multă lume zice, nu mai zice lucrurile astea, că ne sperii. Dragii mei, nu e pentru toată lumea, eu îmi pare rău, vă sperii, nu vă mai uitați pe canalul ăsta, mergeți în altă parte unde e Flower Power. Eu dacă văd niște chestii le spun, asta e. Pentru alții dintre voi, bucură-te mai mult că îți mai vine așa și mai vin informații către tine care vor să te trezească, da? Dar întâi începe cu anxietate, ca și cum ceva te va presa sau presiona, nu știu cum e corect în românește, la nivel mental, o acțiune a cuiva poate fi, un eveniment poate fi, dar acel eveniment are rolul de a-ți arăta ceva. Bucură-te, chiar dacă nu-ți convine, nu-ți va plăcea. Ceva se arată pentru unii dintre voi, tip surpriză, tip nu mă așteptam să văd asta, nu mă așteptam să aud asta, nu mă așteptam să se întâmple asta, dar rolul este ca tu să în capul tău să facă un click. Poate fi în legătură cu mă trezesc, trebuie să mă trezesc, ceva te va trezi, ori din punct de vedere al stau și visez cu ochii deschiși pentru că pajul de cupe visează cu ochii deschiși, nu sunt realist, ori pentru că sunt foarte inocent și pun botul la toate vrăjelile, poate fi și asta, și evenimentul care vine într-un mod surprinzător nu-mi place ce mi se spune, nu-mi place ce simt, nu-mi place ce haos mi-a provocat în mintea mea, dar are rolul să mă facă să mă maturizez, să văd niște chestii în legătură cu mine pe care poate îmi e foarte greu să le văd, mi-e foarte greu să le accept. Da. Bucură-te, știu că nu e cuvântul corect pentru tine. Nu putem să ne bucurăm de ceva ce... Dar după ani de zile o să te bucuri și o să zici, dacă nu mi se întâmpla sau dacă nu mi se spunea, puncte. Da. Cam asta e. Interesant. Hai să vedem un mesaj final sau un sfat pentru voi la finalul acestei etalări. Foarte frumoasă etalarea gemenilor. Nu vrea, Doamne, să iasă. Un mesaj final sau un sfat pentru gemeni. 3 cărți avem pentru voi. Atenție! Prima carte, Asul de spade. De cupe, pardon. Asul de cupe. Am văzut spadele astea aici și m-am confundat. Potențial. Ai foarte mult potențial, îți spune această carte. Ți se spune, simți asta în inima ta, dar e ca și cum simteți adevăratul potențial, pentru că aici avem potențial, ai nevoie să intri în acțiune pe acel obiectiv clar despre care vorbeam și trebuie să ai curaj și încredere în tine. Caută-ți potențialul din tine. Ți se spune, am început cu acea frază, terminăm cu această frază care ne spune cam același lucru. Următoarea carte este, uite, Regina de Spade. De data asta, da, Regina de Spade vine cu următorul mesaj. Nu coborî vocea pentru nimeni, nu îndrăzni, e ca și cum ajunge, capul plecat, sabia nu-l taie, capul plecat, era un proverb turcesc,
Am auzit undeva într-un podcast, cumva, cred, sau nu știu unde am citit, că de fapt despre fraza cu capul plecat, sabia nu-l taie, se spunea cel care are capul plecat merită să-i se taie capul, cam așa ceva. Așadar, nu trebuie să ne umilim, nu trebuie să uităm că și noi avem drepturi, nu trebuie să uităm că avem foarte multe de spus și indiferent că există persoane cărora le place sau nu le place, nu avem de ce să mai stăm cu cap umili, cu cap în jos. Nu e vorba de ego, nu e vorba de niciun fel de mândrie prostească, e vorba despre conștientizare, pentru că Regina de Spade este foarte inteligentă și foarte rece, așa, mental, la rece gândește, da? Gândește la rece, situațiile în care ai plecat capul și nu o mai faci și tu ai drepturi și tu ai dreptul să spui ceva. Nu mai coborâ, nu mai îndrăzni, ți se spune, să cobori vocea pentru nimeni. Apără-ți drepturile, îmi vine să zic. Nu știu ce legătură are, poate unii dintre voi înțelegeți la ce mă refer. De ce vor să-mi iasă mesajele așa. Și avem lumea, din nou lumea, dragii mei, lumea este a treia oară când iese în această etalare. Așadar, mare atenție, pentru că în viața voastră, în această perioadă, vor veni mari schimbări. Da. Lumea vine cu următorul mesaj. Da, ai făcut-o, dar nu că ai făcut-o, cum să zice, ai făcut-o lată, nu despre asta e vorba. Lumea ne arată o finalitate. Ai finalizat ceva. Poate, uite, unii dintre voi, nu știu, niște cursuri, de ce nu? Ai făcut niște cursuri, ai crescut. Lumea este cartea creșterii. Această persoană este în centrul vieții ei. E ca și cum am ajuns, Domne, undeva. Nu mai sunt ăla care am fost acum 10 ani. Da? Și aici este vorba, ok, da, ai făcut-o, ai făcut acest proces. Acum fă ceva pentru a sărbători munca bine făcută. Ai terminat un proces, ai muncit cu tine sau ceva, voi știți fiecare, acest proces e diferit, dragii mei. Aici nu vorbim nici despre dezvoltare personală, nici despre nimic altceva. Vorbim despre ceva ce voi ați muncit. Da? Ai făcut o muncă în viața ta, cu tine, în jurul tău, nu contează. Fă ceva cu acea muncă, cumva, sărbătorește-o, bucură-te de unde ai ajuns, de unde vii și unde ai ajuns, pentru că ai ajuns undeva sau urmează să ajungi undeva. E vorba doar de acea țintă, acea încredere, acel curaj de a sparge aceste ziduri care poate încă mai există sau care poate au existat până acum și în momentul să începi să le spargi cu curaj. Da? Ca să concluzionezi, pentru că tu trebuie să ajungi aici undeva, la un succes. Aici vorbim despre succes în această etalare. Nu pot să zic altceva. Așadar, dați-i drumul la treabă. Vă pup, nu mai am altceva. Ne vedem, dragii mei, în următoarea etalare. Ceau!